pus o dulea strată de cacao. De cremă, mă. Da, de cremă și acum punem cacao. Ok, tocul final. Hai. Peste tot, peste tot. Mai repede, mai repede. Repede, mai repede, nu știu cum se pune mai repede, bla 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 bla. Hai, peste tot, așa, așa. Și pe aici, pe aici. De aici. Cum să le aici. Mestec cacao, ha? Mestec cacao. Scuzați, m-am furat pe hisajul. Hai, mai și încolo, mai încolo. Un pic mai mult, pe aici. Ok, bravo. Ok. Cu cât mai multă, cu atât mai gustoasă. Cacao conține fier și dă putere. Dacă nu știați, conține foarte mult fier. Și vreau să vă spun că în loc de 8 linguri de zahăr, pentru că tati nu poate să mănânce cu mult zahăr, nici mame, pentru că este un pic cicea și mare un pic cicea. Așa, am pus doar 5 linguri de zahăr. 5 linguri de zahăr. 8 linguri. Nu, 5 am pus până la urmă. Ok. Acum, pentru că au mai rămas biscuiți, i-am sfărmat cu ciocanul de lemn, de carne. Așa. Adăugăm un strat de biscuiți sfărmați pentru un pic de crocantețe. Pun peste tot, peste tot. Hai, pune-te mai multe. Ciocăniță. Hai, ciocăniță. N-avem o leacă, punem pe tot. Uitați ce frumos e! Acum, tiramisul nostru este gata. Îl băgăm la frigider pentru cel puțin 2 ore. Vă dorim poftă bună din partea lui Mario și lui Nicoleta, Luca. Ciao!